Salutare fraților, cu voi este Andrei și acesta nu este un episod normal de Brawl Stars. Acesta o să fie un anunț despre canalul Andrei H2O. Scuzați pentru această voce robotică, dar sunt extrem de răcit și vreau să vă spun despre canalul Andrei H2O și am decis să fac acest anunț în câteva meciuri de Brawl Stars pentru a nu vă plictisi. Da, plus Max și Bea. Nu contează, în fine. Vreau să vă spun pe canalul Andrei H2O că s-a închis. Bine, nu neapărat că s-a închis, dar nu prea voi mai face episoade pe acel canal. Pentru că acum îmi merge și mie telefonul în sfârșit și am decis că mai bine ar fi să fac pe telefonul meu anumite chestii, ignorați meciul ăsta, să fac pe... Cred că se aude jocul mai tare ca mine. Aștept o secundă. Chiar mai încet, dacă se poate. Jocule. Sonor, jet. Perfect, bine așa. Chiar un pic tare. Perfect, atât. E destul. Vreau să vă spun, în caz că nu m-ați auzit din cauza jocului, canalul Andrei H2O se va închide. Nu o să mai fac episoade pe acest canal pentru că mi-am făcut și eu telefonul și acum voi putea să filmez pe telefonul meu. Așa că v-aș ruga să intrați pe canalul Wolf Love. Wolf Love Forever, pentru că acela o să fie noul meu canal, pe care încă n-am postat nimic, dar canalul ăla se va baza pe Brawl Stars și Free Fire și alte jocuri, depinde, dar în general Brawl Stars și Free Fire. Am ales să fac chestia asta pentru că era foarte greu să filmez, pentru că poate nu era acea persoană căruia îi folosesc telefonul acasă, eu nu prea aveam ce anume să fac și de aceea m-am gândit, odată ce mi-am făcut telefonul, să filmez, să-mi văd de telefonul meu și să-mi filmez telefonul meu și să nu mai bat la cap acea persoană care îmi dă telefonul. Bun, acum aș vrea să-mi sugerați la primul episod care o să fac, care bănuiesc că e de Brawl Stars, v-aș ruga să-mi sugerați ce anumite jocuri să mai joc. Apoi, stați că am uitat ce vreau să zic. Apoi să-mi spuneți în acele jocuri, neapărat dacă sunt co-op sau ceva, dacă vreți să jucați împreună cu mine sau în orice caz dacă sunt single player, să-mi sugerați tactici. Pentru că totuși, chiar dacă nu o să mai filmez pe canalul ăsta, bănuiesc că tot o să fim împreună, gen cei de pe canalul acesta, o să se strângă pe canalul meu. Ăsta o să fie canal secundar, s-ar putea să mai postez și pe el, să știți, dacă stau să mă gândesc, dar foarte rar. Și aș vrea, deci, primele mele 2 episoade o să fie Free Fire și Brawl Stars. Să-mi sugerați neapărat ce jocuri să joc. Da, acum eu am simțit foarte mult să vă zic asta, să nu cumva să-mi fac canalul fără a vă avertiza. Și, acestea fiind spuse, vreau să vă urez
o zi foarte bună, în care să aveți foarte mult noroc și nu mai am ce să zic. Sănătate mie. Nu, glumesc. Sănătate la toată lumea. Da. Nu merge să închid filmarea. Guys, vi s-a mai întâmplat vreodată să nu puteți să închideți filmarea? Dacă da, dați un like. Bun, boys, acum o să meargă să închid filmarea. Toate acestea fiind spuse, v-aș ruga să dați un like, un subscribe la orice canal vreți voi și v-am pupat. Pa!